Hello, hello! Azi vreau să ne jucăm cu Victoria. Un joc foarte fain care cred că îl cunoașteți, după asta îl cunoașteți. Băi, fată! Dar eu n-am să iei. Dar nu vorbi așa, te rog eu. Vorbea normal. Că vrea ea neapărat să vorbească așa. În următorul videoclip, când mai facem de asta, vrea să vorbească așa. Fă tu cum faci. N-am. Nici n-am înțeles ce a zis, dar în fine. Deci vrea să vorbesc așa sau normal, că nu știu. Ea va dormi la mine de Revelion. Voi în ce an vedeți videoclipul ăsta? În 2023 sau 2024? Da, mă duc să-i fac lăptic. Că totuși sete prea repede s-o făcut sete, abia s-o născut și... Hai băi, așa. Vai, ce scurge scurg balele. Să nu faceți cumva să nu vă râdeți de Videoclip. nu de videoclip, de vocea mea, că e handicapată rău de tot, știu. Bă, hai mergi, așa. Noi de mult am vrut să ne jucăm jocul ăsta, dar nu știu, n-am mai vrut. Ce s-aude? Pe tărți cumva că... Ce? Uite, eu trebuie să-ți fac așa, new update. Așa. Să-mi iau casă? Noi mâncăm amul chipsuri și bezele. Da, că așa e Revelion, azi mâncăm sănătos. Exact. Ce să-mi iau? Hai să ne luăm casa asta. Faină? Ăsta. Nu avem alta. Așa. Hai jos. Mama! Bă! S-a întâmplat ceva urât la noi. Bă, dar... Da. În fine. Mi-am umplut gura cu chipsuri și mai pot vorbi. Bă! Dar pune cealaltă casă. Dar nu știu, aia... Da, Nu lasă asta care are loc de joacă, ca un fel. Da, are loc. Nu, e doar de asta de serie. Da, e mai faină, e mai colorată pentru tine. Bă, eu n-am mai putut ieși de acolo, pe bune. M-a ținut acolo ca și cum, nu știu, aș fi stopată să merg. Se pare că nu mai poți să-și nimic, nu ai nimica. Alta se pare... Mă scuzați, vorbesc uneori așa și uneori așa. Asta e vocea mea normală, în realitate. Dacă vreți să ne vedeți fața, trebuie să strângem 30 de like-uri, măcar. Nu, Sau măcar, nu, 5 urmăritori. măcar. Sau 5 like-uri, apoi să ne vedeți fața. Da. Na bun, ce drăguț ești tu. Bă, de ce am ieșit din casă? E casa mea, fac ce vreau cu ea. Ta-da-da-da-tam, ta-da-tam, ta-da-tam. Am ieșit și eu. Bă, aici la locul de joacă cu bile, în care bilele nu se mișcă. Ba da, să aici, fix aici, uite. Nu mai pot intra în casă. Că nu-i casa ta. Intru eu, stai să mă duc să te iau. Bă, mi se mișcă lăguit, handicapat. Ok. Te luăm în casă. Se pare că nu mai vrei nimica. Hai, sar de aici. În continuu. Cealaltă casă, nu e faină asta. Care? Cealaltă de data trecută. Care ai vrut-o tu? Așa mai normală? Da, de data trecută, că tu mă vedeai de pe ce făceam de pe balustradă. Da, eu nu știu, trebuie să dau urmărire la nu știu ceva, la canalul lor și eu nu mai mă ies de pe joc și... aici ai toaleta. Aici. Vrei la baia? Alege hârtia. Lasă că... Așa e, bravo. Fată foarte, foarte... Eu fac. Nu tu. Eu. Nu, dar pune cealaltă casă.
ce? Pentru că trebuie să-i dau nu știu ce like la contul lor de... Ah. Nu. Acum mama, duce-te, loc. Eu nu mă duc. Trebuie să stau cu ochii pe tine. Nu, că tu trebuia să faci de mâncare. Ce mâncare, măi? În jocul ăsta nu se face nimica. Ca tu stucat. Bine. Ignorați-o că e cam ciudățică. Azi Victoria. Okay. Mi-e foame, vreau papa. Îți arată? Bă, noi o să filmăm de Revelion. Vrei? Vreau să mai facem un video Nu! de seară. Da. I-am luat lapte, nu mâncare. Mama, câte nevoie ai. Bă, că ai dat-o. Am făcut? Bă, să hrănesc. Nu te pot hrăni. În fine, hai să te iau. Hrănește-o. Așa. Am mâncare, am. Ok, eu repede le hrănesc. Dar ce mai ai nevoie? O să schimb scutecul. Dar vedeți ce fațe... Bă, am un... Doamne, dă-mi curaj. Vrei și lapte. Doamne, tu ați mai văzut așa copil care vrea? De data trecută nu a fost așa direct. Nu, am ce drăguț dansezi și tu acolo. Vrei unde vrei? Vrei să faci baie? Ok, am lapte, se pare. N-am știu că am. Nu mai sunt pachet de ăsta. Nu. Așa că e foarte bun. Da. Bă, scuzați-mă, dar noi suntem adorate după chipsuri. Mai ales eu. Îți trebuie și te... Bă! Ești enervantă, îți trebuie o grămadă chestii. Iară ți-o trebuie ceva. Bă, dacă te trebuie, ești un bebeluț ăla. Am un somn, nu trebuie. Nici baie nu puteam să-ți fac. Așa, ce mai ai? Check. Da, nu mai ai nimic. Ok. Așa. Nu mai vorbi așa. Când dai pe aici, prin bucătărie, făceai mâncare. Mai fă de mâncare. Eu tot umblam pe aici. Bine. Nu știu ce am încălzit aici, dar... Paca. Nu mai pot să mă rămân. Eu mă jucam aici. Bine. Bă, dar bilele astea se mișcă. Da. Dar tu ai zis că nu se mișcă. Pe așa am crezut. După un timp se mișcă. Du-te, mami! Lasă-mă! Dar deci... Așa. Bă, tu înțelegi, eu dacă vreau să te iau în brațe, te iau în brațe. Dacă vreau să te... Dar Silea nu mă mai joc cu tine. Dacă vreau să te... ți somn. Nu mă lăsăm! Adevărata! Taci odată. Nu! Taci! Nu! Taci! Ce a fost asta? Mamă, ce mă ustură limba de la... Ce dracu. În fine. Care vrei? Albastru sau roz? Roz. Ești și bolnavă. Jagra. Ce ai zis? Bă, copii, poate sunt copii care se uită. La macu. Da, hai că la Macu. La Macu. Trebuie să te duc la doctor. Bă, cum se mișcă. Asta vreau. Mașina. Da. Dar putem să o condun. Tu o să ai voie să ai mașina asta doar când ești... Bă, în fine. Doar când ești... mamă, câte chestii ai. Bă, nu mai sunt medicamente. Haba. Așa. Hai, mâncă. Am crezut că îți dau de mâncare prima dată. Deja am filmat 10 minute.
Dăm repede pe speedrun. Trebuie să mă duc cu rolele. Ce? Nu știu, că am eu așa chef. Nici măcar nu te mai țin. Vezi ce m-am Ia. Cu desenul ăla de la PF. Uite, eu încă țin pe seara asta. Și asta mi le-am zis. Ok. Bă, am zis că pot să sar cu... Mamă! Cât de iute-i chipsurile. Eri dau ceapă sau usturoi. Ba da. Eu mănânc pâine cu usturoi. Eu nu pot mânca așa ceva. Au. Adică n-am mai mâncat de foarte mult timp. Bă, dar mai ai nevoie de ceva. Ce, doamne, mai ai nevoie? Doamna doctor! Nu mai ai nevoie de nimic, bă. Dar cum, domne, mă ții? Că eu te verific. Na bine, hai, du-te. Eu mănânc chipsuri în timp ce ea se distrează. Mamă, cât costă? Dar tu de unde e mașina? Că și eu vreau. Că se poate să am una așa micuță. A, uite de acolo. Nu, tu poți să ai de aia micuță. Da. Numai când ești adult poți să ai mașină de aia cum am eu. The right. Păi, i-am dat, uite. Ok, și acum alegeți-o așa. Și pot să mă chem și pe mine în mașină. Cred. Dar de ce nu am? Dar tu ce ai crezut că... numai bebelușii pot... Bă, îți trebuie de ala. Nu vreau acasă, eu mă vreau cu măsunuța. Vreau cu toba. Topa. Bă, dacă... Cum ar fi să nu se aude vocea? Și am filmat 11 minute, 12. Lapte. Jucăielul. Bă, mai vorbi așa, te rog eu. Ta. Mă scuzați. Dacă nu înțelegeți, am zis, eu vorbesc așa. Da. Of, ce-ți mai trebuie? Ăsta. Acum lasă-mă cu măsuri. Stai! N-am terminat. Bă! Bă, dar lasă-mă să-ți fac nevoile! Nici... Ai deja o grămadă de nevoi. Vai, unde am... No, bun, o să facem și partea a doua, dacă vreți. Și scrieți partea a doua în comentarii dacă mai vreți. Că simt că mai vreți. Așa că da, vă pupăm, bye! Bye!